aici le vezi cum vine. Te pune cu John, nu te întorci așa pe lângă să-l bagi. Bă, se întoarce mai rău al lui John, nu. Dar nu știe el să-i dea John, îi pare rău de el. Urma asta are și putere mai mare ca lui John. El și ala asta mă pe la joacă. Uite, la o parte pula. Bă, pula asta, e de dus la concurs în pula mea. Dacă avea, cred că să fie ăla asta a fost chiar. Gata, asta a fost. Bă, mai ești întreg. Ce văd aici? Auzi, dacă auzi.